Salutare tuturor, eu sunt Snick și bine v-am regăsit, fraților, la un nou episod din Minecraft Survival Game. Și înainte să înceapă episodul, v-aș ruga să lăsați un like, să strângem cât mai multe like-uri, pentru că am zis noi că dacă facem peste 80 de like-uri, o să mai păstrez Survival Games. Fraților, și când vedeți voi asta, eu deja sunt plecat, o să fiu plecat, nu știu, cred că o să fiu pe drum când o să vedeți voi asta. Cine știe prin ce țară o să fiu când, oh my god, hai să luăm tot cât mai putem. Cine știe prin ce țară voi fi? Uite, chestul ăla nu a fost luat, fix ăla din lateralul meu nu a fost luat. Hai vedem, eu cine știe prin ce țară o să fiu? Habar n-am sincer. A doua zi trebuia să fiu pe nu știu unde, nici nu mai știu pe unde, dacă mă credeți. Nu știu. Faza nașpa e că eu n-am prea filmat nimic, știți? N-am prea filmat nimic din categoria Minecraft, n-am filmat și nimic așa în general, pentru că am fost un jegos, mă înțelegeți? Am avut timp să filmez, dar mai ales Survival Games. Și Survival Games, hai să zicem că îl mai filmam. Faza e că s-au mișcat foarte, foarte prost serverele. Deci nu știu ce au vrut să facă ăștia, bug-uri, nu au rezolvat bug-uri, nu știu ce au făcut ăștia. În schimb, s-au mișcat foarte greu, aveam ping 500, fraților, toată lumea care a vrut să filmeze Survival Games. Hai să vedem ce a făcut, nu a filmat Survival Games, pentru că e fucked up. Să stai cu ping 500, să teleporteze playerii, să mori și să habar n-ai de unde, e fucked up, fraților, mă înțelegeți și voi. Oricum, hai să vedem, suntem full și noi fier. Full și noi fier, bravo, băi, snicuți, bine, hai să punem asta, mai avem un chest de tier 2 și... Cred că e dus meciul ăsta, oricum suntem 6 player, bă, fraților, hai să zic un subiect, deci, în primul rând, n-am apucat să vorbesc despre subiectul, bă, toată lumea întreabă, Snic, Anușca e prietena ta, fraților, deci eu o cunosc pe Anușca de la videoclipul cu Rodby, probabil știți și voi, un videoclip cu Rodby în care Anușca se juca 1v1 cu Rodby, ei bine de acolo am zis, e încă o fată care face YouTube, ok. Și după am intrat în sindicat și ea nu era, știți, din prima. Aparent după a intrat și a în sindicat, după nu știu câte, după câteva zile parcă. Și nu am prea avut ocazia să vorbesc așa, adică să... Am vorbit așa, dar când eram mai mult în confă, stăteam cu facecam-ul. Oricum a fost super tare, am o impresie super calmă despre ea, deci e super de treabă. E nabă că nu răspunde atâta tot. Ok, să nu credeți că se supără când o jignesc așa, nu, Anușca, dă-te în cul. Nu, se supără. E ok, e super de treabă și, bă, frate, cel mai mult îmi place pentru că e, știți, o fată care se joacă, pentru că fetele nu prea, nu așa, dar și când găsești o fată gameriță, frate, o găsești, ce naiba. Așa e, frate. Și vorbesc mult cu ea, Nu neapărat că ar fi ceva vorbitul, dar toată lumea, bă, Nic, e prietena ta sau lui Hook? Bă, frate, e o prietenă din sindicat, ce naiba. Nu știu, cred că toată lumea, bă, am luat chestul ăsta sau? Păi și mai era unul. Ok. I saw it. Bine, mă gândeam că prind și eu un FN, sunt de la, Arkham. Mă gândeam că prind un rod de la, că n-am rod și e fact. Apoi, după câte săgeți am, hai să... Am 20 de săgeți, o să țin minte. Da, bă, că... Oh, fuck, îmi trebuie neapărat un rod. Hai să mai căutăm noi tier 1-uri. Pentru că nu e ok, nu mă pot bate fără rod. E primul meu meci după, nu știu, după o săptămână. Cred că pentru că nu am mai filmat. Vă puteți uita acolo pe canal când am filmat ultimul episod. E... N-am avut timp. N-am putut, frate. E cu plecarea asta a fost facta, frate. Trebuie, ba, să stau acolo, ba, să fac, hai, dă-mi un rod. Am strâns, am pregătit haine, am făcut, vă dați seama, 7 zile, nu știu câte pe drum și 4 la campionat sau câte o fi, 2, o să fiu extenuat și da, am zis că stai să filmez pentru toată săptămâna și am stat-o la ei, n-am stat deloc, n-am avut timp și m-au zis să nu mai intru să filmez, dar oricum e ok și așa. Măcar să apuc să mă uit la vlogurile alea zilnice. Dar mortul că a fost careva pe aici, interesant, ok. Am nicio problemă, 5 player, nu mai sunt foarte mulți, eu sunt bazat. Voiam și eu, tot ceea ce voiam era un, de fapt, încă este un rod. Pentru că nu mă prea pot bate fără rod, măcar rodul să-l mai... Ai, doamne, m-ai ascultat, doamne, îți mulțumesc, pace, doamne. Pace, doamne. Ok.
Și ai zis, poate n-a luat aerul ăsta cineva. What the fuck is wrong with him? De ce n-ar fi luat ăsta? Ok. Bine, habar n-am. Nu, dar nici nu mă interesează. Am zis, fiind un diamant, ce-mi trebuia. Ok, hai să văd dacă pot să fac ro. Aha. Hai să vedem pingu. Avem ping 92. Mă scuzați, sonorul e ok. Bine, avem player pe acolo. Jucăm cu textura Slayer Pack. Scrie pe acolo Slayer Pack. Și o să o găsiți. Pentru că, băi, de acum știi cum fac, frate. De acum, dacă strângem un număr de like-uri, dau textura următorului episod. Adică vă arăt fix cum se cheamă. Eu n-am voie să le pun în descriere pentru că nu sunt ale mele și băiatul ăla care a făcut scrie Slayer Pack și automat dacă pui în descrierea aia apare și lui ca tag folosit, știi? Și na, vă dați seama că dacă apare ca tag folosit, băiatul vede, a report frumos, îmi dă acolo copyright și mi-au un strike frumos și dacă mi-au strike frumos, la 3 strike-uri îmi închide canalul și să fim serioși, cine ar vrea să-mi închidă mie canalul în afară de unii hateri care sunt absolut fucked up, frate, serios acum. Deci, pur și simplu, bă, stau și open live, zic salut, frate, mâșnic, mâșnic, mâșnic. Frate, what the fuck, ce ți-am făcut? Dar nu înțeleg de ce, bă, frate, nu înțeleg ce-s cu haterii ăștia, bă, eu n-am nicio problemă cu niciun YouTuber, serios acum. Are you fucking kidding me? Bă, frate, eu v-am zis că chestul ăsta n-a fost luat, băiatul ăla nu l-a verificat și pun pariu cu nici ăsta, nu? Deci fiți atenți, eu pun pariu cu voi că... A, ba da, cred că e luat. Ok. Da, e luat. E. Hai, băiatul. Vino cu băiatul. Hai să mai fac și eu niște săgeți. Ok, bă, fraților, melodiile pe care le-am sunt de la, nu știu, ceva cu, nu știu, o să pun în descriere. Eu nu vreau să mănânc gheppul. Ok, să încerc să mă bag cu băiatul ăsta. O, sunt mai mulți băieți. Mai vine un băiat. E SG solo. Vedeți, nu pot să scriu. Și, a, da, și scrie, se solo, scrie în dreapta, nu scrie. Bun. Hai să vedem, bun. Eu nu știu ce să fac, pentru că băiatul ăla stă acolo, și arată clean up-ul. Și eu nu mă pot bate cu ăla, că se așteaptă clean up-ul. Și unde e? Ok, I saw him. Hop, hop, o mersi pentru săgeată. Thank you very much, cum zice profa mea, adică mie îmi pare sorry, îmi pare și mie sorry băiatule dacă o să te bat măr. Ok, hai să mănânc un gheppel. Ok. Și ăsta se te... Ah! Nu, ok, nu mi-am luat damage. Ăla mai stă pe acolo, mai stă, dar și ceva ia să mă duc eu să-l bat pe ăsta. Ok. E jegos de la care stă. Ok, băiatule. Calm down, calm here. Ok, băiatule, băiatule, băiatule. Ok. Hai să-l țin pe ăsta la depărtare. Nu știu dacă se aude sonorul. Ok. Să nu pierd meciul. Ok, băiatul ăsta dă extrem de ciudat. Oh my god, o să fug acum. Hai să fugim. Știi ce? O să fug pe gheață. Până în deathmatch. A, de fapt nu pot până în deathmatch. Oh my god, să vezi ce nașpa o să fie acum. Aoleu, am emoții. Ok. Nu! Oh my god, ce era să-mi dea. Ok. Ok. A, vină cu băiatule. Holy shit. Hai încoa, după primul meu, deci primul meu meci ați văzut cum tremură mâna pe mouse. Oh my god. Măcar să-l câștig. Hai mă, nu știu dacă se aude sonorul ăsta, e fucked up. Și sigur nu se aude. Ok, e mort. GG, știu de ce nu se aude sonorul, music sound. Ok, acum o să se audă. Bun, hai să arunc, știi ce mai full fier aici? Băieți, vedeți vreau, nu s-a luat full fier, nu vedeți? Ok, bine. Nicio problemă, am aruncat un stick. Eu sincer o să le las aici, n-am nicio problemă. Băieți, veniți și luați. Eu sunt pregătit să mă bag cu oricine. Hai să mai luăm o plăcintă. A, băieți, care vrea acolo 100 de diamant, tot. Aveți tot după tavă.
Veni numai să luați, pentru că eu sunt pregătit să câștig acest match super ca lumea. Trebuie să plec și eu la școala cu ușa. Filmez foarte pe grabă, o să încerc să mai filmez de seară. Hai să mai fac săgeți pentru că mai am doar 22. Am făcut săgeți. Dacă mă credeți, am avut emoții. Sincer, am avut că băiatul am zis că gata, frate, mă bate aici, iar trebuie să filmez altul. Și sincer să nu aveam chef să mai filmez altul. Hai mă, unde sunteți? Mă, unde sunteți? Unde sunteți doi player, frate? Maxose și Jodaros. Pe mine, nu știu, eu sunt unui habar n-am cine. Eu cred că solo ăla. Doar până-i văd, că m-am dus, țin punctul, kit punct lovit, dacă-i văd. Ok, bine. Nu vrea nimeni. Bă, frate, dacă aveți vreo sugestie de capă să-mi dați și mie. Nu știu dacă pot să termin mai repede oare meciul ăsta, dacă vor să vină băieții ăștia. Nu cred că vor să vină. Pac, hai să pun totul rodul ăsta aici în caz de. O să, ouăleu, pun asta așa. Eu aștept pe băieți. Ok. Mă amintesc când făceam thumbnail-uri, știi, cu poza de pe Minecraft și uitam, frate, să fac poză în CG așa. De fiecare dată stăteam așa și îmi făceam poze și după puneam la thumbnail. Băieții ăștia să-mi fac tap până la minutul 18 sau 7, 17, băiatule. O să încerc să mai merg pe aici, știți, poate-i găsesc. Oricum, bă, frate, ești mi-e chiar textura asta, o să încep să mai joc din nou cu ea. Trebuie să mănânc și eu ceva cu saturație mare. Și sper nu să-i găsesc, frate. Hai să-i găsesc. Ce mă tătă. Da, bine. Dar unde -s? Și m-am și săturat să merg așa, dacă mă credeți, să-i caut eu pe ei. A venit, fraților, la bătaia. Perfect, mă, perfect. Hai la bătaie în sfârșit. Oh my god. Hai să vedem. A, da, melodiile pe care le folosesc la Pro și Nirvana aveți canalul în descriere ca să nu iau copyright. Ok, dacă vreți și voi să folosiți. Băi, sunt ok melodiile, mai bine, mai mult sunt ok pentru live, nu pentru videoclipuri. În schimb, am zis, hai să le folosesc și eu acum. Și da, sper că băiatul ăsta nu fie hacker. Încercăm să-l batem, uite-mă așa cu rod, după aia tu le treci în coa, trește și pa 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 pa, mă întorc așa, îmi trebuie rămână. Hop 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 hop. Bun. Hai să vedem cum îl facem, trebuie să-i dăm pa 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 pa. Nu, îi dau așa și după îi dau așa pa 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 pa. Ok, m-am tripat, sunt nebun, m-am dereglat, m-am tot. Hai să încerc să-l filmez. Unul că și pe mine pe aici crește barba. Ei, am puținul. Da, totuși, da, pe la 16 metri să crească. Băiatul ăsta, eu o să mănânc un ghepăl acum. Nu, serios, nu pot să mănânc. Hop. Hop, hop. Ok, băiatule, you are fucker up. Hop. Am luat pești. Nicio problemă, îmi place peștele, îmi place macro foarte mult. Ok, pe băiatul ăsta cred că-l fac din săgeți. Ok, parcă se edi, frate. Ok, mamă, ce ai... Bă, băiatule, bă, dar ce ai făcut, bă, doamne? Op, hai să-i dăm tenul, băieți. Ok, hai să-i dau tenul. Oricum am gheppel, deci tot se pune ca ten. Ok, mamă, nu se mai pune ca tenul, doar dacă mi se încarcă. De fapt era să nu mă atingă, dar... Băiatul m-a atins. I-am dat cu rodul, mă. Ok, mamă, mamă, ce... Dar mori odată. Ok. Sper că v-a plăcut acest episod, nu uitați să lăsați un like și ne revedem cu bine data viitoare. Eu sunt Bubu, eu sunt Nic, v-am uitat și nu v-am uitat, v-am pupat și pa, bă.